Ziua 416 a războiului din Ucraina, război intern în Rusia între propagandiștii Prigojin și Girkin. Evgeni Prigojin și Igor Girkin au o istorie de atacuri personale și certuri, iar Prigojin ar putea dori să expună sau să încordeze relațiile de patronaj ale lui Girkin, care îi permit acestuia să fie nevătămat în ciuda măsurilor de cenzură în curs de desfășurare din Rusia. De asemenea, Institutul Războiului a evaluat anterior că Prigojin și Girkin concurează probabil pentru influență și patronaj în cadrul facțiunii pro-război, iar o anchetă publică asupra lui Girkin ar putea împovăra patronii lui, în timp ce încearcă să înlăture sau să anuleze aceste acuzații. Pe fondul acestor tensiuni, unitățile aeroportate rusești au continuat să înlocuiască formațiunile Wagner avariate, iar ieri rușii au atins un vârf de concentrare de forțe. Forța în exces a permis rușilor să stabilească un record pentru o avansare de o zi în interiorul Bahmutului, deși a avut un cost enorm, deoarece, simultan, ucrainenii s-au apropiat de recordul de a lua ruși în captivitate. Forțele Wagner au fost degradate până la punctul în care nu au mai putut menține intensitatea necesară a atacurilor și au fost întărite urgent de forțe convenționale. Înainte, grupul Wagner concura cu forțele convenționale și făceau totul pe cont propriu. Faptul că forțele Wagner nu mai operează independent pe nicio secțiune a liniei frontului înseamnă că suportau pierderi nesustenabile. Unitățile convenționale rusești au continuat să consolideze Wagner Group. Mai multe surse ruse au raportat despre operațiunile forțelor aeriene ruse în părțile de sud, centru și nord ale orașului. O întărire rapidă a permis rușilor nu numai să prevină punctul culminant al efortului ofensiv al forțelor Wagner, ci și să mărească mai mult intensitatea. Un soldat ucrainean din brigada 93 mecanizată a spus că dacă anterior rușii operau în mici unități de asalt formate din 5 până la 10 persoane, atunci de ieri fiecare asalt este condus de 20, 30 sau chiar 40 de militari. În primul rând, forțele ruse au încercat din nou să stabilească controlul asupra silozurilor de cereale. Se pare că rușii și-au mărit amploarea operațiunilor și au profitat de întăririle oferite de divizia aeroportată. Rușii au mutat rapid trupe pe Alea Rose și au început să împingă în toate direcțiile. În timp ce o parte substanțială a trupelor ucrainene s-au concentrat pe respingerea acestui atac, forțele ruse au atacat silozurile de cereale. Drept urmare, un mic grup de soldați ucraineni din nord a trebuit să se retragă pentru a evita încercuirea completă, ceea ce a permis rușilor să-și asigure noi poziții. De asemenea, rușii au încercat să valorifice imediat câștigurile recente și să mențină această presiune, așa că au făcut o presiune intensă asupra unei zone pe care o bombardaseră fără oprire timp de o săptămână. Un aflux uriaș de trupe proaspete, care ar putea fi trimise în număr mare pentru a asalta punctele forte, le-a permis rușilor să facă progrese semnificative, dar a avut un cost uriaș. Multe surse au raportat faptul că ucrainenii au stabilit un record pentru numărul de ruși luați prizonieri în timp ce se aflau în defensivă. Până seara, ucrainenii au capturat 50 de soldați și au ucis mult mai mulți, dintre care majoritatea erau soldați mobilizați. Unul dintre soldații ucraineni care au publicat filmarea a spus că ucrainenii au exploatat și faptul că rușii și-au concentrat forțele pe o zonă atât de mică și au concentrat aproape toate focurile de artilerie asupra pozițiilor rusești. Focul de artilerie a permis ucrainenilor să întrerupă avântul rusesc și să înceapă încet încet să efectueze contraatacuri limitate. Până acum au fost efectuate mai multe atacuri mici, dar cu succes în nord și nord-est. Scopul principal al ucrainenilor în acest moment este să împiedice rușii să-și consolideze controlul asupra marginii exterioare a orașului. Această margine permite ucrainenilor să contracareze toate atacurile către satul Kromove, iar rușii încearcă să stabilească controlul asupra acestuia cu orice preț pentru a întrerupe una dintre principalele drumuri de aprovizionare către Bahmut. În general, întărirea rapidă a grupului Wagner cu unități aeroportate a permis rușilor să copleșească ucrainenii cu numărul mare de trupe și să asigure controlul asupra multor blocuri. Unii luptători ucraineni au spus că se pregătesc să înfrunte ceva similar în sud. Bătălia pentru Bahmut se apropie de sfârșit și, din moment ce se pare că forțele Wagner au fost distruse, deoarece ucrainenii au de-a face în mare parte cu armata rusă convențională, se pare că ucrainenii și-au atins obiectivul de a distruge Wagner Group
înainte de operațiunea de contraofensivă. Deși este posibil ca înaltul comandament al Rusiei să fi decis doar că partea cea mai grea este făcută, așa că ar trebui să salveze cel puțin câteva unități Wagner pentru o sarcină grea în viitor, pentru că, potrivit Institutului Războiului, finanțatorul grupului Wagner, Evgeni Prigojin, stabilește condiții de informare pentru a exploata un eșec militar rusesc dacă contraofensiva ucraineană planificată va avea succes. Prigojin a publicat un eseu pe 14 aprilie în care susține că viitoarea contraofensivă a Ucrainei este mult mai posibil să reușească decât să eșueze. Prigojin a avertizat că un stat profund egoist rusesc, pe care el îl definește ca o comunitate de elite apropiate de stat care operează independent de conducerea politică a statului și au legături strânse și propria lor agendă, se află în prezent în criză din cauza eșecurilor armatei ruse de a-și asigura rapid o victorie. Prigojin i-a acuzat pe membrii acestui stat profund înșurubați în birocrația rusă că au sabotat în mod deliberat succesul Rusiei în război pentru că ei încearcă să-și reia viața privilegiată de confort. Prigojin a declarat că acești dușmani interni ai statului profund rusesc vor împinge Kremlinul să facă concesii serioase echivalente cu trădarea intereselor ruse, inclusiv posibila returnare a teritoriului ucrainean ocupat în decurs de câțiva ani. Deși nu este clar dacă Prigojin sau personalități afiliate grupului Wagner sunt implicate în declanșarea unei anchete împotriva lui Girkin, este de remarcat că plângerea a fost depusă la Sankt Petersburg, un oraș în care Prigojin are legături, orașul de fapt în care Prigojin deține puterea. Tocmai de aceea plângerea a fost depusă la Sankt Petersburg, pentru că Girkin are putere multă în Moscova, ceea ce face ca locul plângerii să fie unul valid. Mulțumesc că ai urmărit până la final. Dacă vrei să-mi susții activitatea în continuare, abonează-te la Animatura.